Este oare iertare pentru tot ce-am făcut? Doamne, pot eu oare să o iau de la început înaintea Ta? În fața Ta este oare iertare pentru tot ce-am făcut? Doamne, pot eu oare să o iau de la început înaintea Ta? În fața Ta știu, Domnul meu, sunt un om așa rău și Te-am întristat mereu. Știu, Domnul meu, Te-am răstignit chiar eu când am spus nu este Dumnezeu. Oare mă poți ierta? Oare mă poți ierta? Dragilor, iată-ne și în această minunată zi cu această frumoasă cântare, Este oare iertare? Una din cântările solicitate în comentarii, făcute și la acordeon, într-un stil orgă. Da? Cântarea este în tonalitatea la minor. După cum ați văzut, acordurile au mers și în partea dreaptă a ecranului. Aveți acolo exact acordurile, pot fi văzute clar prinderele, nu mai explic acordurile. Voi explica, în schimb, bătaia pe care am folosit-o și arpegierea. La început am început cu arpegiere. Arpegiere înseamnă să tragi de la basul fundamental a fiecărui acord, pe care trebuie să-l știi. La La minor, basul fundamental este La. De la La în jos. Este oare e... De la Fa, basul fundamental se află pe coarda Mi gros, Mi, Fa. Da? Pentru tot, la Do major, basul fundamental îl avem pe La. Tot, să nu dăm pe toate. Că așa basul se aude miul în bas, se aude terța acordului Do major. Pentru tot ce am făcut. La Sol avem fundamentalul, îl găsim pe coarda Mi gros. Astea sunt toate acordurile. La minor, Fa major, Do major și Sol. Sol poate fi prins fie așa, cu 3 degete, fie și pe coarda Si, să fie pus degetul 3, tasta 3. Ok? Este oare iertare pentru tot ce-am făcut? Doamne, pot... Și așa merge cântarea arpegiată. Când se repetă, am început să fac ritmul jos, jos, sus, sus, jos, sus. Doar că am făcut o combinație între ritm și ciupid. Este oare iertare pentru tot ce-am făcut? Observ? Ritmul este cel basic, cel de bază. Jos, jos, sus, sus, jos, sus. Doar că folosim pe toate corzile doar primele bătăi. Jos, jos, primele două. Jos, jos și sus vine pe Mi. Apoi jos pe Si. Și apoi jos, sus, ultimele bătăi. Sol, Re, jos, jos, sus. Se repetă aceeași structură de săgețele, jos, jos, sus, sus, jos, sus.
Trebuie repetat asta ca să-ți iasă, ca să tragi exact de corzile care trebuie. Ca și un exercițiu, îți pot da un exercițiu pentru pană, ca să folosești pana corect. Putem merge pe un exercițiu, da, e jos, sus, pe mi subțire suntem. Și avem 1, 2, 3, 4, jos, sus. Facem de câte 2 ori în fiecare poziție, apoi înaintăm pe următoarea tastă. Și apoi putem coborî. La fel pe coarda Si. Pe Sol, pe Re, pe Mi. Ca să poți să nimerești bine exact, să tragi coarda, e nevoie să degetul, pana să se ducă exact unde trebuie. Și acesta este un bun exercițiu pentru, da? Deci avem... Ok, aceasta este cântarea, este oare iertare? Da, este iertare. Strofa a doua spune că cred că este iertare pentru tot ce am făcut. Și fără credință este imposibil să fim plăcuți lui Dumnezeu, să intrăm în grațiile lui Dumnezeu. Pentru că cine se apropie de Dumnezeu trebuie să creadă că El este într-adevăr Dumnezeu și că răsplătește pe cei ce-L caută. Dumnezeu să ne binecuvinteze cu multă credință, cu o credință statornică, o credință tare și să-L lăudăm pe Dumnezeu din toată inima noastră. Fiți mult binecuvântați!